Teoria celor 5 mari trăsături de personalitate susține că ne putem descrie folosind 5 caracteristici principale. Deschis, conștiincios, extrovertit, agreabil, nevrotic. La fiecare dintre noi, aceste caracteristici sunt prezente în proporții diferite în personalitatea noastră. Pentru a înțelege mai bine ce înseamnă fiecare dintre aceste trăsături, haideți să ne uităm la aceste 5 personaje și să vedem cum se descurcă după ce vaporul pe care erau se scufundă și ei rămân izolați pe o insulă din mijlocul oceanului. Ana, cea deschisă, este entuziastă și interesată să exploreze această frumoasă insulă. Pe ea o inspiră natura exotică. Ea adună pietre, scoici și flori pentru a decora intrarea căsuței de bambus, pe care a construit-o pentru ei toți. Ea simte că această situație este o oportunitate pentru a învăța atât de multe lucruri noi. Emma este conștiincioasă. Ea nu e entuziasmată. Ea e îngrijorată de gravitatea situației. Se bucură că a reușit să salveze kitul de supraviețuire. Ca de obicei, ea e pregătită și se apucă imediat de treburile esențiale. Simte că e datoria ei să-i organizeze pe toți ceilalți și să se asigure că ei vor începe imediat să caute lucrurile de care au nevoie pentru a supraviețui: apă de băut și hrană. Emil, cel extrovertit, este fericit că au supraviețuit cu toții. El simte nevoia de a vorbi și de a-și împărtăși bucuria cu ceilalți. Adună pe toată lumea pentru a sărbători supraviețuirea lor și pentru a le expune planul lui de a explora împreună insula. Agreabilul Albert este un suflet bun de la natură și, în ciuda faptului că este obosit și însetat, este mai îngrijorat de Nora. El îi dă să bea din uca lui de cocos. Ceilalți știu că el este în general de acord cu orice și nu se sfie să-i ceară ajutorul. Nora este nevrotică și se stresează ușor. Ea are o cădere psihică totală. Stă jos pe plajă și plânge. Cum vor reuși vreodată să scape de pe această insulă? Pentru ea, oceanul care îi înconjoară pare fără sfârșit. Natura pare întunecată și periculoasă. Ea se simte complet pierdută. După 8 săptămâni, la orizont apar 2 corăbii. Toată lumea este entuziasmată. Lui Emil îi vine ideea să aprindă un foc. El îi cheamă pe ceilalți să-l ajute. Emma se apucă imediat de treabă. Albert aduce mai multe lemne. Ana ridică frumosul semn cu SOS pe care îl făcuse, în timp ce Nora țipă disperată după ajutor. Habar nu au cine se află de fapt pe aceste două nave. Primul vas transportă un grup de psihologi care călătoresc pe ocean încă din anii 80. Ei investighează cele 5 mari trăsături de personalitate, cunoscute și ca factorul 5 sau modelul ocean. Capitanul Louis Goldberg este cel care a inventat expresia Marele 5. El este entuziasmat când îi vede pe cei 5 prieteni de pe plajă, fiecare dintre ei potrivindu-se perfect cu una dintre trăsături. Deschis, conștiincios, extrovertit, agreabil și nevrotic. Deși decide să nu oprească corabia, ca om de știință preferă să-i urmărească de la distanță. Pe cealaltă navă se află 5 pirați, fiecare dintre ei având trăsături complet opuse față de prietenii noștri. Haideți să vedem dacă le putem recunoaște. Primul pirat este stabil emoțional și foarte relaxat. Atunci când vede supraviețuitorii de pe insulă, ea spune: am putea să-i ajutăm. Cel de-al doilea pirat se enervează imediat pe ea. El nu ascultă de nimeni și nu vrea să schimbe planurile pentru a ajuta niște străini naufragiați pe o insulă. Al treilea pirat crede că această situație e complicată. El se gândește că ar trebui ținut cont de toate implicațiile posibile. El simte nevoia de a sta singur și de a reflecta. Celui de-al patrulea pirat nu-i pasă. El este ocupat să-și găsească cheile de la cufărul lui cu comori, pe care l-a pierdut din nou. Capitanul nu e deschis la nicio experiență nouă. El pune capăt tuturor discuțiilor, spunând că vasul lor nu se va opri din drum. Ce părere aveți despre acest Mare 5? Vă recunoașteți propria personalitate în unele dintre aceste trăsături? Sau poate credeți că teoria este greșită, pentru că personalitatea nu poate fi descrisă complet cu doar 5 caracteristici? Dacă urmăriți acest clip în clasă și nu sunteți siguri ce trăsături aveți, alegeți un coleg și descrieți-vă unul pe celălalt. Mulți dintre noi nu se pricep la a se descrie pe ei înșiși, deci perspectiva altcuiva este adesea folositoare. Dacă ți s-a părut util, vizionează și celelalte videoclipuri ale noastre și abonează-te!
Dacă vrei să ne susții munca, alătură-te nouă pe patreon.com/sprouts. Pentru mai multe informații și conținut suplimentar, vizitează sproutschool.com.